Ce părere? Hey, Chad. I'm not a dick watcher sau ceva, Chad. Dar credeți că he hit that? Chad, credeți că he hit that gremlin? Nah! Trebuie să rezolvi delay-ul. Ei, smoking gelato. Cum poți să rezolvi chestia asta? Știu că ții tu să fumezi. How motherfuckers acting in front of the hers. Mam, tu și sunt frumos, sună-mă pe FaceTime, vreau să te văd. Right now. Suntem la cercetașii României. Hai să intrăm. Fucking dead! Bro, vreau să văd clipul. Ba, nu, ești cu mine pe el. Are cu nici cu mine să mă n-am. Chat, care credeți că e... De fapt nu, credeți că se potrivesc? Chat, credeți că se potrivesc ăștia doi? Sincer să fiu, parcă nu am nicio tangență. De unde 21 dacă acum 2 aveai 20? Cristina, crește pe zi ce trece, știi ce zic? Nu ne pasă? Bro, doar vă întrebam. Dacă tot ne uităm la clipul ăsta, trebuie să-l comentăm, chat. Crește pe zi ce trece. Ce înălțime are eu? I don't fucking know. Da, pare scun, chat. Oh my god. Oh my god, chat, voi vedeți? Făceam mișto de Metos. Da, el e cât ea! Oh my god, bro, no fucking way e cât ea. Măi jur că s-ar putea să fie cel mai scun streamer. Ariel Pascu s-ar putea să fie cel mai scun streamer. Are tatuaj cu numele meu, what do you mean? Nici cu mine să mă n-am. Tododase. Ce înseamnă, chat? Chemați-și pe Metos? Hell na! Nici nu o să vină. Vlog. Cum se cheamă? House tour. House tour. Cu Get ready with me. Amalia Vlogs. Cu Norofeni. Hai să începem cu barea. Ok. Asta e Red Bull-ul meu. Cum se aprinde lumina cu aia? Ce? De unde se aprinde lumina la baie? Aici. Rom. A venit și Bradley. Tudor, bro, ca ce să înseamnă? înțelegeți, eu cu Amalia... Eu cu Amalia ne-am mutat împreună. Chiar. Ce zic? Și să ne... Da, să ne ziceți ce părere aveți de casa noastră. Da, exact. Deci acum... Ați văzut baia? Scuzați. Așa. Aici este o mini... Nici aici avem bec, nu? Aici este o mini... Bă, dar e mare rău că aici, vezi? Și pe vlog se vede tare rău. Păi, dar unde pune mine Bro, are muzica? 23. Na, pe bune. De unde e muzică? Cu aici, ne zic, nu, să facem... Cum se cheamă? Cum să fac? Quiet. Liniște. Liniște și... Bro, Ariu, poți să filmezi drept? Ariu, filmează drept. De ce nu filmezi drept? Dar nu știu exact. Iată. Aici e bucătărie. De ce filmează, bro, în poziție Ok, heterosexuală? Da, Nu dormi Strâmbă. De ce? Aici avem o bucătărie. Lasă Avem caul. și cafea și... Avem de toate și Poți să văd ceva acțiune? foarte frumos. Poate se rupe cu noi. Că filmează doar cu o mână. Bro, cred că ești cea mai inteligent. Bro, mă jur. Cred că ești cea mai inteligentă persoană de pe chat-ul ăsta. Și nu poți să filmezi drept dacă ții numai o mână? Bro, n-are sens. Vreau să fiu eu cameraman. Chiar să rupă. Da. Chat, am cameraman. Și știți foarte bine cine e, am deja cameraman. Acum mai avem o canapea și un... Deci avem un măr. Oh, shit. Nu mă ridica, nu mă ridica. Bă, dacă te ridic așa de nu pot pune ca de asta. Cred că e tare rău, gen, să faci un film. Aici, să faci un... Un film? Ok.
Făceam așa. Ne-am mutat împreună. Ești cam negru pe lângă mine. Ce frig, dau drumul la centrală, întrebări de alea de căsătoriți. What? Dacă mi-e frig, Ce foame? chiar nu mi-e frig, mi-e cald. Dai de, bro, de ce râdești? Ce, bro, she's gonna get dick down. Like, de ce râde în halul ăsta? Like, cea, she's gonna get dick down. De ce râde așa în halul ăsta, cea, like? Du-te cu vaselină. Balconul. Da, exact. Avem balcon și la noi în cameră. Deci am... Bă, coaie, dacă am, gen, dacă mă întrebați, nu, o să zicem la sfârșit cât am dat pe casă, nu? Da. Așa, deci avem balcon și aici. Doar dă mod, bro, dăm proof! Așa, avem După-ți un dau. fotoliu și mai avem și Beautiful încă o place to canapea fuck. aici. Ok. Aici să stai cu... God damn! God damn! Și-au luat pensiune? Ce, și-au luat pensiune pentru 2 zile? What the fuck? Bro, și-a luat... Bro. Mai bine Coscobina pe la ta. Find God, bro. Așa se cheamă? Coscobina? Concubine? Concubina. Și aici poți să ieși pe aici, pe afară? Da, nu știu. Nu poți. Nu cred. Trebuie să jump. Dar vezi că arată bine rău, să fac... Mamă, ce cald asta. Pe am luat să ne citim o dezvoltare personală. Da. Ei, cineva să-i pună comentul lui Slater fixat, să-l fixeze, chat. Ia. Mați, fixați comentul lui E Slater. de la de îți calci hainele cu aia, ce... Și auziți ce a spus coaie? A zis că e aspirator. Ca să vedeți cu cine m-am căsătorit. Iată, nici nu se joacă. O, da, negru. Revelionul, nu? Da. New home. Yeah, give me my money! Just give me my money. Just give me my money. Just give me my money! Just give me my money. Just give me my money. Ei, bro, chiar se iubești. Chiar se iubești, ei, te pup, Trebuie să-i lăsa portofelul aici. Fuck. Ești nebun! Bro, chiar tin să crezi, chat, că ăștia doi chiar se iubesc. Bro, nu are swag? I mean... Big man. Hey, big man, bombocla! Da, unul pentru mama, unul pentru doamne. Sau ăsta lui Eric. De ce nu are mod method? Auzi, țineam telefonul după mine. Damn! Ok. Și de fapt am numai de ăștia. De fapt doar ăștia stai mei, ăștia sunt al lui mama. În patul ăsta. Taci cu aia. Ce să facem? O să dormim, gen, ce vă gândiți? Da, ok. Da, nu. Te rog, calmează-te. Fă-l! Da. Oooo, și acum băgăm ăsta înăuntru, nu? Nu! Bravo! Părea ai de eu nu-ți văd. Sincer. M-am mințit că are 18 ani. Și? Asta în Te-am primul mințit, rând. știai foarte bine Și care. nu știe să pupe, asta n-am de... Na, trebuie să... După ce am terminat vlogul, ne-am uitat la vlog și ne-am pus pe canapea gen ca să ne reuităm la el și face el, filmează acolo. Și și-o încerca al meu, făcea așa, da, ei. Vlogul sau gen de... Bro, ei, hai să zic o chestie, bro. Doar pentru că a tăiat toate conexiunile cu tine, asta nu înseamnă că trebuie să-l vorbești de rău, bro. De ce el și face asta? Și după am dormit, Te pup, Venze. după o parte, Ați dormit în aceeași da, încăpere? în același pat am dormit. Am story time când ne vedem la Și după sală, aia nu și-am mai bet, încercat-o. dar Oricum, am nu să te șanse, dezamăgesc n-ai cu o șanse. veste nouă, ți-o zic pe privat. Știi ce zic? Dar ce părere ai despre mine? Pam. Dar despre Stormy ce... Cea, știi ce ar fi și mai crazy? Să stea acum cu el și după ce se despart, adică nu mai stau împreună, să dea de altul chat și să continue efectiv aceeași poveste, să-l vorbească și pe el de rău, chat. Cum ar fi? Ai, bro, Părere ai, sincer.
Pare gay, coaie. Hey, fuck you! Ugly ass bitch! Ce? Sensual, dar gen, hai să... Poți să... Da. Pe așa face, bro. Deci, vreau să vă urăm noapte bună. Gab, ce tu zici acolo? Și tu, cum am zis eu? Ai zis concubina și Nu mă nu. filmezi. Concubina și Hai, sincer să fiu, chat, chiar îmi place de concubina Nu știu, și... sunt extrem de... Concubina? Chat, Nu, concubina bro, și... sincer să fiu, îmi place de ei, bro. Chiar îmi Nu place e de cu ei. așa, stai să văd cum e. Eu le stau bine împreună, chat. Chiar le stau bine împreună. Concubina... Zici că e film cu Kim Kardashian, bro. Concubina... Prona... Bro, ce tot zice Diego Maradona? concubinul și concubina. E bine. Concubin. Nu există, că îl faci verb. Ah, da, coaie, uite, concubin. Concubin? Da. Ok. Concubinul și concubina. Coai, de unde știu cuvintele astea? Nu știu. Vă Par foarte... Când îți mai faci braids, chat, bro, bună întrebare. Bună întrebare, hai să vă arăt, bro. Ăsta e Par clipul? foarte... Cum se cheamă? Inteligent. Noapte bună. Mamă, cum am ochi, coaie, zici că m-am drăguț. Ei, double vlog, bro, double vlog. Subscribe să facem 1500. Ei, double vlog, bro, de ce nu l-am la subscribe pe Ario? Double vlog, for real. Double vlog.